Am ajuns în București, suntem aici cu Vali, concurent la Master Barber. Modelele pregătite. Vali, cum te simți? Am emoții, dar sper să fie bine, să nu știu ceva acolo. Bun. Să tunzi, că ne uităm dacă nu tunzi. După ce Vali a terminat de tuns la concursul Master Barber, nu aveam cum să nu venim să mâncăm o shawarma la Grande.